Mergem astăzi la votare, să-l votăm pe cel mai tare, să ne deie hârtia și să-i punem ștampila. Din Voinești noi am pornit și la școală ne-am oprit, să-l votăm președinte cu George Simion, aur înainte, pentru o țară tot mai bună. Noi suntem mereu împreună, trăiască poporul, să ne facă viitorul, că am fost conduși de idioți și noi taxe multe am plătit la toți, salarii mici am avut, dar gata, pentru toate este un început și de acum înainte să-i lăsăm fără cuvinte cu George Simion, președinte, merge țara înainte. Ce?